Ați mai auzit vreodată de povestea celor 3 psihopați care au furat un autobuz de școală întreg cu 26 de elevi înăuntru, împreună cu șoferul, ca după să fie îngropați de vii? Nu? N-ați auzit-o? Haideți că vă povestesc eu acum și nu este un film. Chestia asta chiar s-a întâmplat. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi avem 3 inculpați, 3 psihopați, 3 diavoli, puteți să le spuneți cum vreți voi, dar urmează un caz extrem de, nu știu, traumatizant, să spunem așa, și pentru cei 26 de minori care au trecut prin lucrul ăsta, plus șoferul de autobuz. Nu știu, cred că a fost o experiență de viață care i-a traumatizat pentru tot restul vieții lor. Așa că, spunând toate lucrurile astea, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, vă rog eu foarte mult. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Cum v-am zis și mai devreme, avem 3 psihopați despre care vorbim astăzi. Primul dintre ei și capul răutăților, nu știu, liderul gangului, este nimeni altul decât Fred Woods. Ceilalți doi sunt 2 frați, unul pe nume Jim și celălalt pe nume Rick. Rick este mai mic decât Jim cu 2 ani. O să ajungem și la ei imediat, dar haideți să vă povestesc despre Fred, care s-a născut în această familie putred de bogată. Și nu vă gândiți familie putred de bogată, nu știu, și-au făcut niște business-uri și vezi, vai Doamne, au bani. Nu, efectiv, bani de la strămoși peste strămoși cu 10.000 de business-uri. Erau oamenii mei milionari. Iar Fred, bineînțeles că a crescut foarte privilegiat, doar că părinții lui nu prea îl băgau în seamă, nu prea îi dădeau atenție, era destul de neglijat și tatăl lui era mereu dezamăgit de Fred. Fred mereu se uita la el și încerca, nu știu, să-i facă pe plac, dar niciodată nu avea note bune la școală, nu avea o iubită, nu avea un job, nu avea absolut nimic în viața asta. Toată viața lui a încercat să-și satisfacă tatăl, să spunem așa, iar tatăl lui nu îl băga în seamă. Pe lângă lucrurile astea, ca să înțelegeți cât de neglijenți erau părinții săi, când Fred avea 6 ani, mama lui a născut o fetiță. I-a dăruit o surioară, doar că această surioară s-a născut din păcate cu sindromul Down, iar părinții lui au dat-o spre adopție. Nu aveau de gând să aibă grijă de ea, nu voiau această responsabilitate și au dat-o spre adopție. Cât de teribil să fii ca om să faci lucrul ăsta. Da, ați înțeles ideea. Din cauza asta, deși Fred avea foarte mulți bani și avea foarte multe privilegii și a crescut cu dădace și tot felul, nu a primit iubirea din partea părinților, motiv pentru care era un băiat destul de singuratic și nu avea aproape niciun prieten. Bineînțeles că am uitat să vă zic că s-a născut pe 15 octombrie 1951, dar ne ducem puțin cam în trecut, în California, mai exact în afara San Franciscoului. Prin anii 70, când Fred avea 19 ani, s-a lăsat de liceu să se căsătorească cu iubirea vieții lui din liceu, da? Doar că această fată nici măcar nu știu cum a ajuns să căsătorească cu el, pentru că Fred al nostru era extrem de egoist. Când vă spun, el nu voia să-și ia un job, dar nu voia să lucreze, dar trăia de pe banii lui tati. În fiecare lună primea acest cec din partea tatălui său cu o grămadă de bani și toți banii ăia îi cheltuia pe el. Adică s-a căsătorit cu această fată, aveau această casă împreună, dar toți banii pe care îi primea de la tatăl său, că nu avea un job, își cumpăra mașini, își cumpăra haine de lux, își cumpăra lucruri, nici măcar un singur ban pe soție sau pe casă. Așa că da, după niciun an de la căsătorie, bineînțeles că soția lui a băgat divorț, iar Fred se trezește la vârsta de 20 de ani, singurel, foarte răutăcios. Era genul ăla, știți, bătrânii aia sau vecinii aia care sunt răi cu toată lumea, care, nu știu, efectiv vor să-ți facă viața un calvar, care nu au prieteni, antisocial, nu știu, parcă ziceți că le-a murit toată familia și sunt foarte supărați pe viață. Efectiv, genul ăla de om era Fred. Dacă cumva încercai să te duci să-i bați la ușă, ieșea direct cu pistolul și te amenința să ieși de pe proprietatea lui. Așa că da, a ajuns pe la 20 de ani să lucreze la acest site de construcții care era deținut de tatăl său. Iar acest site de construcție era specializat exact în treaba asta. Era principalul furnizor de nisip, pământ, pietre, bolovani și granit. Chestia asta este o chestie foarte importantă, dar practic el lucra acolo, doar că după aia n-a mai vrut să lucreze acolo și a lucrat foarte puțin, dar era ceva șef pe acolo, vă dați seama, copilul șefului. Pe la 22 de ani a început să-și facă în sfârșit niște prieteni și acești prieteni erau nimeni altul decât Jim și Rick. Iar Jim a fost cu el la liceu, doar că în perioada aia nu prea se vorbeau și acum au ajuns să se reîntâlnească, să spunem așa, când Fred al nostru voia să repare o mașină și l-a rugat pe Jim să-l ajute. Fred, Jim și Rick au devenit cei mai buni prieteni aproape instant, doar că trebuie să înțelegeți. Fred îl controla pe Jim, iar Jim îl controla pe Rick. Era un fel de, nu știu, de trio așa, dar Fred era capul răutăților, Jim era acolo mai pe la mijloc, iar Rick fiind cel mai tânăr dintre ei și fratele mai mic, vă dați seama că era un fel de, nu știu, săgeata grupului, să spunem așa. Și da, haideți să vă zic și despre Jim și Rick, care Jim era cu 2 ani mai mare decât Rick, da? Și amândoi s-au născut în această familie destul de bogată. Nu erau la fel de bogați ca Fred, dar amândoi erau exact la fel ca Fred. Foarte leneși
totuși primeau bani de la mami și tati în fiecare lună și nu voiau să lucreze. Și da, cei trei erau cei mai buni prieteni, mai ales că principala lor chestie în comun era că se plângeau de mami și tati, că nu îi bagă în seamă, că nu sunt mândri de ei și că totuși ar trebui să le dea puțin mai mulți bani. Țin să vă spun că oamenii ăștia aveau 22 și 24 de ani. Așa că da, ei se plângeau pe treaba asta, așa că ce s-au decis mami și tati să facă? Să le taie veniturile. Nu le mai dădeau bani pe lună și efectiv oamenii mei erau obligați să-și facă bani altcumva. Și vă dați seama, na, 22-24 de ani, ce să facem? Ne ducem să căutăm joburi? Nu mă, hai să furăm mașini, că oricum știm să, nu știu, să folosim mașinile, știm să conducem, știm să reparăm mașini, hai să le furăm și să le vindem la mâna a doua. Lucru pe care l-au și făcut. Eu cred că oamenii mei, nu știu, erau efectiv de lulu, s-au uitat la prea multe filme, s-au jucat prea mult GTA, au furat 2 sau 3 mașini, au fost prinși, au fost arestați și bineînțeles că au venit mami și tati la înaintare să-i scoată din închisoare. Și ăsta este punctul în care ei au realizat că au furat niște mașini, au făcut niște bani, după care au fost prinși și au scăpat pasma curată. Poți face orice în lumea asta dacă ai bani. Bine, dacă au mami și tati bani, că noi nu aveam bani. Noi trebuia să furăm mașini. Și faza era că ei au trecut prin această adrenalină, da? Au avut această adrenalină în momentul ăla când au furat mașini, au fost arestați, au intrat în pușcărie și au ieșit în libertate. De ce nu putem face mai mult, nu? Așa că da, cei trei bărbați, bine, băieți, că bărbați nu mai pot numi, îmi pare sincer rău, stăteau într-o cameră liniștit și se gândeau, măi, noi am furat mașini. Eu cred că putem să facem ceva mult mai mult de atâta. Hai să încercăm, nu știu, să găsim mai mulți bani, dar normal că nu printr-un mod legal, nu trebuie să o facem printr-un mod ilegal. Ce putem să facem ca să nu știu, trebuie am putea răpi pe cineva și să cerem răscumpărare, dar pe cine răpim, ce facem? Și unul din cei trei acolo în spate, știu eu, ce putem să facem? Nu știu, minori, răpim minori. Pe ei îi luăm pentru că ei sunt de neprețuit, pentru ei se plătesc cei mai mulți bani, doar că nu putem unul, nu putem doi. Trebuie să răpim o mulțime de minori. Și cum facem lucrul ăsta? Știu eu! Un autobuz de școală cu elevi înăuntru, bineînțeles, nu? Pentru următorul un an și jumătate, oamenii mei și-au făcut plan. Punctuleț cu punctuleț, liniuță cu liniuță, pas cu pas. Mergem acolo la ora asta, facem lucrul ăsta, plănuim lucrul ăsta și timp de un an de zile și-au pus planul la punct și toate lucrurile în rând ca să poată să pună planul în aplicare. Planul suna așa, bineînțeles că nu a decurs cum au vrut ei, dar planul suna așa. Furăm un autobuz de școală cu elevi înăuntru, bineînțeles, îi ținem ostatici, cerem răscumpărare 5 milioane de dolari. Țin să vă spun că asta s-a întâmplat în anul 1976, 5 milioane de dolari atunci ar însemna 27 de milioane de dolari acum. Dacă 5 milioane vi se părea mult, 27 de milioane vă rog foarte mult. Așa că da, ăsta era planul, nu bineînțeles. Pe 15 iulie 1976 ne ducem în Chowchilla, care este practic un orășel tot așa din afara San Franciscoului, care nu era atât de departe de orașul lor, era undeva la 180 de kilometri. Bine, e departe, dar nu chiar atât de departe. Mi s-a stins lumânarea, este, da, bineînțeles, ignorați-o. Iar în acest orășel Chowchilla se afla școala gimnazială Dairyland și în perioada asta, pe 15 iulie, era școala de vară, unde dimineața elevii se duceau la ore, erau elevi cu vârste cuprinse între 5 și 14 ani, se duceau la ore, făceau tot felul de activități, după care pe la ora 2, după aceste activități, se duceau ba la piscină, ba se duceau într-un fel de mini-excursie, după care la ora 4 venea autobuzul cel mare galben, știți voi, de la pentru școală, doar că în America. Se oprea, lua toți elevii, îi ducea frumos unul câte unul acasă și aia era. Și 15 iulie era de fapt penultima zi de școală de vară. Așa că da, în această dimineață toți elevii s-au dus frumos la școală, la ora 2 s-au dus să înoate și la ora 4 fix autobuzul oprește în fața școlii. Șoferul de autobuz, care avea 50 de ani, un om îndrăgit de toată lumea, toți îl iubeau, toți părinții îl cunoșteau, era de atât de mult timp șofer încât a ajuns să ducă acasă până și părinții copiilor când erau ei la grădiniță și în școala gimnazială. Toți copiii se urcă în acest autobuz, bineînțeles că șoferul face câteva opriri, lasă câțiva elevi acasă și ajunge pe această străduță. Aceasta era ruta ca să meargă, da, să ducă toți copiii acasă. Trecea pe această străduță care era destul de pustie, nu prea treceau mașini și în punctul ăsta șoferul, da, Ed, rămăsese cu 26 de elevi în spate, 26 de elevi, vă repet, cu vârsta cuprinsă între 5 și 14 ani. Se duce pe această străduță destul de pustie, iar în mijlocul străzii este oprită această dubiță pe lateral și bloca toată strada. Bineînțeles că în capul lui Ed s-a gândit că sigur ar fi făcut pană sau sigur au nevoie de ajutor
ajutor, așa că încetinește autobuzul, că oricum nu putea să treacă pe lângă ei. Și în momentul în care se oprește, din mașină ies 3 psihopați, 3 diavoli, nici măcar nu mai știu cum să le zic, cu dresuri pe față. Nu știu, oamenii ăștia s-au uitat la prea multe filme. Ies cei 3 cu dresuri pe față, pistoale în mână, se duc direct către Ed și îi spun: dacă cumva încerci să dai în marșalier, vă împușcăm pe toți. Așa că, bineînțeles, Ed ridică mâinile de pe volan, se urcă înăuntru Fred, bine, v-ați dat seama că erau Fred, Jim și Rick, nu? Se urcă în autobuz, Fred îl trimite pe Ed în spate, timp în care toți copiii, da, toți elevii încep să țipe, să plângă, să... Vă dați seama, erau acolo elevi de 5-6 ani, adică majoritatea aveau 8, 9, 10 ani, toți încep să se panicheze, iar Fred, bineînțeles că îi face pe toți să tacă din gură pentru că ținea acest pistol în mână. Jim se urcă la volanul autobuzului, Rick coboară, se duce în dubiță, după care Jim pornește autobuzul, pleacă mai departe, Rick în spatele lor cu dubița și conduc mașina până la acest lan de bambus. Vrei să știți de ce conduceau la acest lan de bambus? Pentru că bambusul era atât de înalt încât dacă lăsai autobuzul în acest lan, îl ascundeau perfect, nu îl mai găsea absolut nimeni. Îl puteai vedea doar de deasupra. Dacă erai acolo pe lateral, nu vedeai acel autobuz. Se opresc la acest lan de bambus, da? Se opresc în mijlocul acestui lan de bambus și lângă locul unde a oprit acest autobuz se mai afla încă o dubiță. Aveau nevoie de 2 dubițe pentru că, vă dați seama, aveau de gând să scape de autobuz și să ia toate victimele cu ei. Oprește autobuzul, fix în dreptul ușii autobuzului, trage această dubiță și era efectiv ușă în ușă, ca în momentul în care pun victimele din acest autobuz în dubițe să nu calce pe jos, ca să nu aibă niciun pic de amprentă, să nu aibă nicio dovadă că au fost acolo. Deși dacă lași autobuzul la mare mijloc, e clar că au fost toți acolo, nu? Îl iau pe Ed din spatele autobuzului și îl obligă să intre în dubiță. Unul câte unul, elev cu elev, îi iau de mâini și îi împing în aceste dubițe. Ajung să fie jumate-jumate, adică 13 într-o dubiță, 14 în alta. Trebuie să vă spun cum erau făcute aceste dubițe, pentru că bineînțeles că erau modificate. În primul rând, erau făcute în așa fel încât să nu intre pic de lumină înăuntru, ca să nu mai poată vedea nimeni de afară. Totul era pus ca lumea cu paleți de lemn, ca să nu poată trece nimeni pe nicăieri, ca să nu aibă nicio cale de scăpare. Ca după toate ușile să fie închisă, nu aveau apă, mâncare, nicio formă de a merge la toaletă și au stat acolo pentru ore bune. Când o să vă zic câte ore au stat în aceste dubițe, nu cred că o să mă credeți, dar practic oamenii mei au stat acolo 12 ore. 12 ore, 2 dubițe, 27 de ostatici. Efectiv nu pot să-mi imaginez, pentru că vă dați seama că 12 ore în care oamenii mei aveau nevoie să meargă la baie. Oamenii mei erau extrem de deshidratați, întuneric total. Nu cred că vă puteți imagina că abia aveau oxigen acolo. Și da, vă dați seama că în astea 12 ore, părinții au început să realizeze că fetele și băieții lor nu mai vin acasă. Un lucru care era destul de anormal, dar pentru că acest orășel era unul destul de liniștit, niciunul din părinți nu s-a gândit vreo secundă că au fost răpiți. S-au gândit, măi, sigur au făcut pană pe undeva, sigur au nevoie de ajutor pe undeva, așa că toată lumea a început să caute acest autobuz. Și cât de greu e să găsești un autobuz de școală galben. Vă zic eu destul de greu, pentru că l-au găsit abia la 3 ore distanță cu elicopterul. Efectiv au început să-i caute cu elicopterul și l-au găsit pentru că l-au văzut de deasupra. Asta este momentul în care și-au dat seama că este vorba despre o răpire, pentru că lângă acest autobuz erau urme de roți de la cele 2 dubițe și bineînțeles că elevii și șoferul de autobuz sunt de negăsit. Trebuie să vă spun că în tot timpul ăsta cât ei căutau, Ed și ceilalți copii de 13-14 ani, cei mai mari de acolo, încercau să liniștească restul elevilor, restul minorilor care efectiv erau speriați pe viață și pe moarte, pentru că nu își dădeau seama dacă aveau să vadă raza de soare prea curând. Bineînțeles că după dispariție au ajuns în Chowchilla 30 de agenți FBI, era o căutare și efectiv știrile au ajuns peste tot în America. Toată țara ai căutat, toată planeta ai căutat în momentul ăsta. Toți încercau să găsească 26 de oameni dispăruți. Înapoi la cele 2 dubițe, trebuie să vă gândiți că au trecut 12 ore și abia după aceste 12 ore, dubițele se opresc. 12 ore în care elevii erau nevoiți să-și facă nevoile în mijlocul dubiței. Nu aveau apă, nu aveau mâncare, vă repet, complet întuneric, extrem de puțin oxigen. Oamenii mei ajung la 180 de kilometri distanță în nord, mai exact în orașul unde locuiau Fred, Jim și Rick, și îi duc la acest site de construcție. Acum o să fac o mică paranteză pentru că sigur vă întrebați, 180 de kilometri le-a luat 12 ore să ajungă 180 de kilometri mai încolo? Nu le-a luat 12 ore ca să ajungă 180 de kilometri mai încolo. Efectiv, oamenii mei s-au învârtit în cerc în tot orașul, i-a plimbat pe ostatici 12 ore doar ca să aștepte să se facă 4 dimineața. Da, deci i-a plimbat degeaba, nu i-a dus nicăieri specific doar 180 de km,
kilometri mai încolo, care nu durează 12 ore și efectiv au oprit, au ajuns pe acest site de construcție care, vă las 2 secunde să ghiciți, da, era exact același site de construcție pe care îl deținea tatălui Fred, cel care furniza pământ, pietre, știți voi, tot felul de lucruri ca să construiești lucruri, nu știu exact despre lucrurile astea, dar ați înțeles voi ideea. Aceste două dubițe parchează pe acest site, doar că trebuie să realizați că acest site este extrem de uriaș și ei erau undeva mai în colț, că mai la depărtare, mai împuschietate, unde nu umbla absolut nimeni. Lucrătorii de acolo nu aveau treabă în acest colț. Și în acest colț era o gaură săpată în pământ și în această gaură se afla o scară pe margine. Prima persoană care iese din dubiță, bineînțeles că este Ed, șoferul de autobuz, care în punctul ăsta este terifiat, dar are atât de multă responsabilitate pe umeri. Trebuie să aibă grijă de ceilalți 26 de elevi, toți minori, toți care erau efectiv oripilați în punctul ăsta. Trebuia să-și păstreze calmul. Și în capul lui s-a gândit, măi, eu dacă fac ce îmi spun oamenii ăștia, o să reușim să trăim cu toții. Coboară din dubiță și este obligat să coboare pe această scară. Ed coboară scara, ajunge la fund și realizează că în această groapă, în partea de stânga, se află un trailer de camion. Un trailer de efectiv de metal de camion. Înăuntru sunt saltele puse una peste alta, o mică măsuță și pe ea se aflau niște pungi cu mâncare și apă, iar într-un colț este această cutie care este transformată într-un WC, efectiv o cutie cu o gaură înăuntru. Ed este efectiv foarte, foarte confuz pentru că tocmai ce a stat 12 ore în aceste dubițe, da? Neștiind ce se întâmplă, întuneric complet și acum a ajuns într-o gaură în pământ unde este îngropat un trailer. Realizează că acest trailer are și un fel de mică ventilație care mergea pe baterie. Era efectiv un furtun dat către afară cu un mic ventilator. Atâta era. Efectiv, atât era. După care, Fred și Jim scot unul câte unul din ostatici afară, din dubiță. Îi obligă să-și dea numele complet, adresa de acasă, numărul de telefon și îi obligă să-și dea câte o hăinuță sau un lucru de pe ei ca să le aibă cei 3 diavoli ca dovadă pentru răscumpărare. După care îi forțează unul câte unul jos în groapă pe scară și după ce termină din a-i băga acolo, scot scara afară, Fred țipă înăuntru în această groapă că ne vom întoarce, acoperă gaura cu această placă de metal. Peste placa de metal pun 2 baterii de mașină care cântăreau efectiv aproape 100 de kilograme împreună cu tot cu acea placă de metal. Peste aceste 2 baterii pune o altă cutie de lemn ca după să toarne peste toată treaba asta, da? Peste trailer, peste groapă, peste baterii, peste cutie, pământ. Efectiv să îi îngroape de vii. Acum probabil vă întrebați cum au ajuns cei 3 psihopați să pună toată treaba asta la cale. Ei bine, bineînțeles că era site-ul lui tati și putea să meargă acolo oricând voia el, toată lumea îl cunoștea. A angajat niște oameni din banii lui tati, bineînțeles, a angajat niște oameni să sape această groapă uriașă în pământ, să bage acest camion, bine o zic camion, dar cred că era un camion mai mititel, să spunem așa, cu un trailer în spate, da. L-au îngropat înăuntru, după care au săpat această cale de ieșire, da, pe o margine, au îngropat camionul în pământ, au pus cara și bine, restul ați înțeles voi ideea. Și acest mini camion, nu știu cum se numește, e tot o dubiță? Nu cred că tot camion se numește, nu? Acest camion a fost cumpărat din banii lui tati, bineînțeles. Acum hai să ne întoarcem la cei 3 diavoli care trebuiau să-și ducă planul până la capăt, nu? Au ajuns înapoi la Fred acasă și era momentul mult așteptat, răscumpărarea. Măi, sunăm la secția de poliție. Alo, bună ziua! Noi suntem răpitorii și cerem 5 milioane de dolari aici, acum, nu știu ce. Alea bățea de pisică, mâncă-i gura lui. Da, adrenalină pură. Suntem ca în filme, știți voi, Bad Boys, mare șmecher ce suntem. Ridică telefonul, secția de poliție, sună. Căsuța vocală. Am sunat secția de poliție, nu? Sună. Căsuța vocală. De ce nu răspunde secția de poliție? Suntem răpitorii. 27 de oameni sunt dispăruți, printre care 26 de minori sub 14 ani. Mai sunăm o dată. Căsuța vocală din prima. Oamenii mei nu cred că asta se gândească că în momentul în care au răpit 27 de oameni, au furat un autobuz de școală, că toată țara s-a întors cu fundul în sus și telefonul de la secția de poliție suna în continuu, încât nu aveai nicio șansă să dai de ei. Nu aveai nicio șansă să ajungi să vorbești cu cineva. Așa că oamenii mei, realizând lucrul ăsta, au deschis televizorul, bineînțeles, au văzut știrile, au realizat lucrul ăsta, ce s-au gândit? Măi, am lucrat toată noaptea, 12 ore am condus, am pus oamenii ăia acolo, voi vă dați seama, au făcut mai multă treabă
treabă decât au făcut în toată viața lor, haideți să tragem un pui de somn, haideți să dormim puțin, nu? Ne e somn, ne e foarte somn, ne punem să dormim toți trei, nu e nicio problemă. Ce poate să se întâmple că dormim noi? Ne întoarcem la închisoarea de sub pământ, unde se află Ed, cel de 50 de ani responsabil pentru ceilalți 26, care este foarte, foarte panicat pentru că mâncarea pe care o aveau acolo era de ajuns pentru 4 oameni. Apă nu aveau destulă, oxigenul era aproape inexistent și după 12 ore de stat îngropați de vii, 12 ore în care acel WC s-a umplut și dădea pe afară în punctul ăsta. Astea nu erau cele mai mari probleme ale lor. Una din probleme era că ventilația s-a oprit. Nu mai primeau oxigen înăuntru. În acel sicriu în punctul ăsta, nu mai aveau oxigen, da? Era extrem, extrem de limitat. Și totuși asta nu era cea mai mare problemă a lor. Vreți să știți care era cea mai mare problemă? Ei bine, cei 3 diavoli nu s-au gândit că în momentul în care au luat acest camion, da? Camion care era foarte vechi, și l-au pus subteran, nu s-au gândit că în momentul în care pun un morman de pământ pe deasupra, acel trailer se va îndoi, va ajunge să cadă, va ajunge să se turtească. Și da, tavanul era efectiv îndoit, bucăți de pământ începeau să cadă peste cei 27 de prizonieri și Ed avea 4 opțiuni. Ori mor fără oxigen, ori mor de foame și de sete, ori mor striviți, ori găsesc o cale de scăpare. Și acum trebuie să vă introduc un alt personaj care era de fapt unul dintre elevi, era acest băiat de 14 ani pe nume Mike. Iar Mike era efectiv determinat să iasă de acolo, deshidratat, murea de foame, voia cu toată puterea să iasă de acolo, să găsească o cale de scăpare. Și se uită la Ed și îi spune: Ed, noi trebuie să ieșim prin aceeași modalitate prin care am intrat, pentru că nu era nicio șansă să iasă pe unde era trailerul. Sistemul de ventilație era atât de mic, încât nu ajungea pentru cei 27 de oameni dinăuntru și nu aveau efectiv nicio altă șansă. Iar Ed se uită la Mike și îi spune: Mai, mie mi-e frică că în momentul în care noi încercăm să ieșim pe acolo, cei 3 psihopați ne așteaptă sus cu pistoalele în mână. Iar Mike îi spune: oricum murim, chiar dacă se ia acolo la ieșire, chiar dacă rămânem aici, prefer să mor în felul ăla și să văd lumina soarelui decât să mor aici înăuntru. Așa că ce fac oamenii mei? Iau toate saltelele, le pun una peste alta încât să poată să ajungă la acea gaură. Și ăla este momentul în care Ed și Mike se chinuie să miște acea placă de metal care, țin să vă reamintesc, 100 de kilograme. Se chinuie să o miște și efectiv în acea adrenalină pe care o aveau, acea determinare pe care o aveau, reușesc să o mute milimetru cu milimetru. Și zic milimetru cu milimetru pentru că l-a luat în jur de 4 ore să reușească să facă ceva. Au reușit să mute încetul cu încetul, Mike reușește să-și bage mâna prin crăpătură și realizează că deasupra sunt aceste 2 baterii imense. Cu toată puterea lui a reușit să le împingă deoparte și Mike reușește să iasă pe această gaură, moment în care realizează că deasupra lui se află această cutie de lemn. Cutie de lemn destul de grea, acoperită de pământ foarte, foarte greu, iar Mike se făstăcește, începe să lovească fiecare colțișor al cutiei. Cutia se sparge de deasupra, tavanul cutiei cade jos, pământ începe să curgă în jos, iar Mike se tărăște prin acest noroi, prin acest pământ, scoate o mână la suprafață și simte miros de aer liber. Mike reușește să iasă de acolo, să scape, să-și facă un drumuleț prin acest pământ. Iese afară și el, gândindu-se că cei 3 erau afară, dar cu pistoale în mână, îi așteptau să vadă dacă reușește să scape. Așteptau, nu știu, ceva, așteptau. Iese afară, se uită în stânga și în dreapta. Era 8 seara în punctul ăsta, a doua zi, au stat acolo 16 ore și realizează că nu este nimeni în jur. Nu este nimeni în jurul lor. Mike se uită la Ed și spune: Ed, nu e nimeni aici, ieșim cu toții afară. Toți copiii au început să țipe, să urle de fericire, să fie foarte bucuroși și scot unul câte unul afară pe rând și reușesc să supraviețuiască. Nu v-ați gândit că o supraviețuiască toată lumea, nu? Ajung afară toți în picioare, sunt destul de ok, bineînțeles că mulți aveau zgârieturi pe ei, vânătăi, erau destul de deshidratați, nu au avut destul oxigen pentru ultimele 16 ore, mulți dintre ei au început să vomite, să leșine, dar erau toți în viață. Mike se uită în stânga și dreapta și realizează că sunt aproape de un site de construcție pentru că auzeau tot felul de mașinării. Așa că toți 27 au început să fugă către aceste zgomote, iar constructorii care încă erau acolo la ora 8 seara se uită la toată această mulțime de minori și realizează cine sunt. Sunt cei 26 de elevi cu tot cu șofer care au dispărut cu o zi în urmă. Sună la poliție, agenții FBI, reporteri, se umple tot. Cei 27 sunt luați, sunt duși să fie văzuți de doctori și la 12 noaptea îi duc înapoi către Chowchilla. Vă dați seama, părinții fericiți că și-au luat toți copiii înapoi, totul este bine, mersi, o mare harababură și probabil vă întrebați, dar ceilalți 3 psihopați unde sunt? Au fugit până acum, au încercat să scape, au încercat să-și ia prizonierii înapoi.
apoi au mai reușit să ceară răscumpărarea. Vreți să știți unde erau ceilalți 3? Încă dormeau. Oameni, deci dormeau, încă dormeau. Ei s-au culcat liniștiți, au zis, măi, când ne trezim noi, cerem noi răscumpărarea, n-aveți nicio grijă că nu scapă nimeni de acolo, cu siguranță au destul aer, destulă mâncare, n-a murit nimeni până acum, suntem bine. S-au trezit într-un final, bineînțeles, și erau pregătiți să sune la secția de poliție ca să ceară răscumpărarea, erau gata. Sigur s-a potolit lumea, ne cerem răscumpărarea, luăm banii, plecăm în lume, trăim, nu știu, prin Thailanda pe undeva, suntem bine, mersi. Ridică telefonul, încearcă să sune la secția de poliție, moment în care au și deschis televizorul și văd că cei 27 de ostatici au fost salvați. Nu pot să-mi imaginez fețele lor în momentul ăla. Efectiv, faci lucrul ăsta, te culci, te trezești, realizezi că trebuie să fugi, că nu ai de ales, o să vină după tine. Și ești conștient că tu nu ai reușit să acoperi tot ceea ce ai făcut încât să nu fi găsit. Așa că ce fac oamenii mei? Fred și Jim își fac bagajele și pleacă. Fug în lume, iar Rick se decide să rămână în urmă în speranța că nu va fi găsit. Încercarea lor de a scăpa, bineînțeles că a luat sfârșit în momentul în care autoritățile realizează că acel site era deținut de nimeni altul decât tatălui Fred, iar constructorii de acolo nu au ezitat să spună că cu câteva luni în urmă au văzut 3 bărbați care săpau această groapă imensă pe site și nu au pus nicio întrebare pentru că liderul acestui grup de 3 oameni era nimeni altul decât Fred Woods, fiul șefului lor. Autoritățile fac 2+2 și realizează că ceilalți 2 psihopați erau nimeni altul decât Jim și Rick, se duc la Fred acasă și găsesc toate dovezile de care aveau nevoie. Și când zic toate dovezile, efectiv ca în filmele cu proști, găsesc o foaie intitulată Plan, punct cu punct, liniuță cu liniuță, pas cu pas, cu ceea ce vor face, scrisoarea de răscumpărare pe care scria efectiv cuvânt cu cuvânt pe care aveau să-l spună la secția de poliție și faptul că voiau să ceară 5 milioane de dolari. Și întrebarea mea este, Fred, cât de idiot să fii încât să vrei să fugi în lume, să scapi de poliție, dar să nu te gândești să scapi de toate aceste dovezi. Le-ai lăsat acasă să le găsească toată lumea. În aceeași zi în care au găsit toate aceste dovezi, Rick s-a predat poliției pentru că era cel mai slab dintre toți 3. S-a predat poliției, le-a spus tuturor ce s-a întâmplat. Jim a fost prins și el tot în aceeași seară când încerca să scape, nu știu, să plece în lume, iar Fred al nostru a fost prins 2 săptămâni mai târziu în Canada. Automat au fost toți 3 arestați și erau toți acuzați de 27 de capete de acuzare de răpire și 8 capete de acuzare de vătămare corporală pentru tot ceea ce le-a făcut verbal, emoțional și fizic victimelor. Bineînțeles că au fost întrebați de ce au făcut-o și au spus că deși părinții lor erau putre de bogați, Jim și Fred aveau datorii. Și când au fost întrebați de ce minori, au spus că, ei sunt de neprețuit și că oamenii mei plătesc oricât de mulți bani se cer pentru că sunt minori și sunt protejați de stat. Au pledat vinovați pentru cele 27 de capete de acuzare de răpire, dar au pledat nevinovați pentru cele 8 de vătămare corporală. Pentru că, până la urmă, toate cele 27 de victime erau întregi. Nu avea nimeni absolut nimic. Din fericire, nu aveau nicio problemă, dar să nu vorbim despre traumele pe care aveau să le aibă pentru tot restul vieții. Așa că procesul a durat 1 an și 4 luni. 1 an și 4 luni în care multe dintre victime au ieșit în față la tribunal ca să depună mărturie împotriva celor 3 și totul a fost atât de emoțional încât toți 3 au primit închisoare pe viață fără dreptul la apel. Și o spun în modul ăsta pentru că puteți să vă imaginați că mami și tati, părinții lor aveau foarte mulți bani. Și știți ce se întâmplă în lume când ai foarte mulți bani? Poți să scapi basma curată cu foarte multe lucruri. Așa că, deși ei au primit închisoare pe viață fără dreptul la apel, bineînțeles că părinții au reușit să facă rost de apeluri. Foarte multe, mai exact 16. 16 pe parcursul anilor. Din 1980 până în 2022, aici vorbesc despre Fred în special. Cele 15 apeluri au fost refuzate, dar al 16-lea, mai exact în 2022, a fost aprobat, iar Fred a fost eliberat, bineînțeles eliberare condiționată, dar a fost lăsat în libertate la vârsta de 70 de ani. Acum 2 ani de zile în 2022. Cât a stat în închisoare, nu vă gândiți că a rămas sărac lipit pământul, nu. Avea 3 business-uri în numele lui, o grămadă de bani, încă colecționa mașini din închisoare, colecționa mașinile din afară și le vindea și a avut 3 neveste. S-a căsătorit de 3 ori în închisoare și a și divorțat. Și vreți să știți care erau cele mai de preț lucruri ale lui? Cele 2 dubițe folosite în răpire. Cele 2 dubițe
pe care încă le deține în ziua de astăzi și a spus că le ține pentru mai încolo, pentru că peste câțiva ani vor fi efectiv atât de importante pentru lume, că atunci când le va vinde cu milioane de dolari. Și încă le ține pentru el. Eu nu înțeleg cum are dreptul să dețină acele două dubițe încă. De ce n-au fost luate? De ce n-au fost luate și ținute pentru ei? De ce i le-au dat înapoi? Înțeleg că erau proprietatea lui. But why? Și da, v-am zis de Fred, care a ieșit în 2022. Dacă Fred, care era capul răutăților, cel care a pus la cale tot acest plan și i-a avut pe ceilalți doi în jurul degetelor, e o expresie, l-a avut în jurul degetelor, în fine, s-a jucat cu ei. Erau săgețile lui, nu știu cum să vă zic, erau ce erau ei. Rick a ieșit în 2012 la vârsta de 57 de ani, iar Jim a ieșit 3 ani mai târziu, în 2015, la 62 de ani. Toți trei sunt în libertate. Știu că sunt destul de bătrân în punctul ăsta, dar sunt în libertate. După ce au făcut ce au făcut, au răpit 26 de minori, 27 de victime în total. Erau acolo elevi de la vârsta de 5 ani în sus, 5 anișori, și au reușit să-i țină în pământ, unde au îngropat un trailer întreg, fără mâncare, fără apă, fără oxigen, fără o toaletă. Efectiv, nu pot să-mi imaginez toată responsabilitatea care era pe umerii lui Ed, cel de 50 de ani, șoferul care avea toată această, nu știu, trebuia să aibă grijă de toți acești copii și... Mi se pare o poveste incredibilă. Incredibilă și faptul că toți au reușit să supraviețuiască în asemenea condiții, 16 ore acolo, nu pot să-mi imaginez, nu pot să îmi imaginez. Faptul că toți trei încă sunt plini de bani, că părinții le-au fost alături după ce au făcut lucrul ăsta. Și dacă mă întrebați ce juriu a fost sau ce judecător a fost care i-a lăsat până la urmă în libertate, ei bine, judecătorul ăsta era sub impresia, adică s-a gândit că mai aveau 20 ceva de ani, adică acum au 70. Vă dați seama că au făcut și ei niște prostii când erau mai tineri și acum merită să iasă în închisoare pentru că au făcut-o când erau tineri, aveau 20 ceva de ani, adică vă dați seama. Și i-au lăsat în libertate la 70. Mie mi se părea că trebuia, nu știu, să putrezească în închisoare, pentru că deși nu au omorât pe nimeni, eu nu pot să-mi imaginez prin câte traume au reușit să treacă toți acești oameni, cât de traumatizați, cât PTSD au putut să aibă toți acești copii care, eu sper din tot sufletul că sunt toți bine în ziua de astăzi, că nu au că sunt toți bine. Mental, fizic vorbind, că sunt toți ok. Am citit destul de multe comentarii de la alte documentare în care ziceau că familiilor au trecut prin această tragedie și au ajuns să vorbească în comunitate despre lucrul ăsta și să aducă cât mai mult awareness pe treaba asta. Mi se pare extraordinar că oamenii au curajul de a ieși în față și de a povesti despre lucrurile astea. O traumă teribilă. Teribilă. Da. Eu n-am auzit niciodată despre acest caz în toți anii în care fac despre true crime. Am auzit destul de recent despre această crimă. Bine, mai auzisem mai de mult, dar n-am stat să mă interesez atât de tare. Mi se pare că nu se vorbește atât de mult despre această tragedie. Mă gândesc că nu se vorbește atât de mult pentru că nu a murit nimeni. Dar în același timp, nu știu, teribil. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați și a stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez tare mult. Dacă vreți să mă ajutați să creștem acest canal, nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, tot ce puteți să faceți. Mă ajută enorm de tare. Dacă vreți să alăturați membrilor acestui canal să mă susțineți în felul ăsta, să știți că puteți să apăsați pe join de pe browser, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. În ultima vreme n-am mai reușit să postez atât de mult pentru că sunt foarte stresată. Ne pregătim să ne mutăm în România, am o licență de dat. Este un stres total în capul meu și în același timp încerc să postez de 2 ori pe săptămână. Mă scuzați dacă mai ratez o miercuri, este complet vina mea, știu, mi-am pus prea multe pe cap în perioada asta, dar vă anunț la mine pe Instagram, unde, by the way, mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și avem și un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe! Extraordinar! S-a uitat prea mult la Casa de Papel. Asta este highlight-ul videoclipului. Niște picioare de pisică. Bună ziua!